În România, dependența de jocuri de noroc duce la adevărate tragedii, o mare parte dintre persoanele dependente având și tentative de sinucidere. Este cunoscut faptul că aceste jocuri acționează agresiv și au efecte devastatoare asupra creierului, preluând controlul vieții. Dar mai multe detalii cu privire la efectele acestei dependențe și despre tratament vom afla de la un specialist. Amploarea fenomenului jocurilor de noroc este întâlnit la fiecare colț de stradă, de la cazinouri, păcănele, pariuri sportive, alături de acestea fiind casele de amanet care își așteaptă noi victime. Dependența de jocuri de noroc se poate dezvolta încă din adolescență și se poate instala mult mai puternic, capacitatea respectivei persoane de a trata dependența la vârsta adultă fiind mult mai mică. Dependența de jocuri de noroc este la fel ca orice altă dependență, da? Numai că obiectul este diferit. Unii sunt dependenți de alcool, unii de heroină, unii de jocuri. Da? Este același lucru, mecanismul este exact la fel. Numai că la dependența de jocuri lipsește dependența fizică, adică nu ai rău fizic, practic nu intră o substanță în corp. Dar în rest și toate efectele adverse sunt la fel ca dependența de heroină. Da? Dependenții de jocuri își vând din casă, își cheltuie toți banii pe jocuri de noroc, exact ca ceilalți, exact ca dependenții de heroină, de exemplu. Da? Ce putem face? Ce putem face este să înțelegem faptul că dependența are o funcție. Adică înlocuiește ceva din viața omului, da? Și omul respectiv ajunge să fie dependent de o substanță, de un joc, de orice obiect care îi aduce plăcere, din cauza că viața lui nu este completă, din cauza că are o problemă la nivel de bunăstare psihologică, da? Și până când elementul ăsta de bunăstare psihologică nu este rezolvat, nu se va rezolva nici dependența. De câți ani este nevoie ca un om să devină dependent de jocuri de noroc și ce simte atunci când se oprește brusc din a mai juca? E nevoie de câteva jocuri ca să devină dependent. Este la fel ca la droguri. La unii e nevoie de o singură doză, la unii e nevoie de 100, nu se știe de ce. Da? Dar odată ce omul simte gratificarea imediată, plăcerea imediată că a jucat și că așa, atunci va fi tentat să o repete. Într-un cont, Oficiul Național pentru Jocuri de Noroc, aflat în subordinea Ministerului de Finanțe, există peste 4 milioane de euro, cu acești bani fiind plătite salarii de mii de lei, în loc să fie gândite programe care să-i ajute pe dependenți. Există psihoterapie specializată pentru tratarea dependențelor. Există, după ce faci această terapie, o terapie specializată pe prevenirea recăderilor, da? Și există posibilitatea de succes. Ați avut asemenea cazuri? Da, avem multe cazuri de dependență, de multe tipuri de dependență. Acum, ce trebuie să înțeleagă, eu știu, și clienții noștri și oamenii care ajung în ciclul ăsta al dependenței, este să înțelegem că dependența nu e o chestie liniară. Nu e un lucru, acum am început, acum m-am lăsat. De cele mai multe ori, majoritatea dependenților recad. Da? Și asta nu este o catastrofă, pentru că oamenii când recad, totuși au învățat ceva despre ei și știu cum să se lase. Da? Noi îl numim, e un ciclu, autorul se numește Prohasca, este ciclul lui Di Clemente și Prohasca, este ciclul dependenței și se estimează că un dependent trebuie să treacă de cel puțin 4-5 ori prin recăderi succesive ca să învețe suficient despre dependență și despre cum se raportează el la dependență ca să se poată lăsa. Organizația Mondială a Sănătății a inclus dependența de jocuri de noroc pe lista afecțiunilor mentale, în timp ce la noi în țară nu există încă centre pentru tratarea acestei adicții și nici specialiști.